și urmărit în secția de noi născuți cu tot ceea ce trebuie, nu a rezistat și a decedat după 40 de ore. Ce probleme a avut? Chestia asta poate să vă spună medicul neonatolog. Deci s-a născut în asfixie albă, așa se numește sindromul ăsta de suferință în momentul nașterii, în momentul expulziei. Restul vă spun și nici ei n-au cum să vă precizeze mai mult, pentru că deci era suferință pluriorganică, cardiorespiratorie și mai departe, până nu avem un examen anatomopatologic, nu ne putem exprima. Ce v-au reproșat? Deci, după câte am înțeles eu, de ce nu s-a făcut o cezariană la o internare precedentă? Colega de atunci nu a avut motive. Ca dovadă că i-a dat și drumul acasă în condiții bune, așa reiese din foaie, asta a fost, dacă nu mă înșel, pe 29 și la câteva zile, când s-a internat pe 4, deci el a fost un fast travel, se întâmplă frecvent. Înainte de nașterea propriu-zisă, cu vreo săptămână sau câteva zile, sau cu două, apar ceva contracții care sunt mai neobișnuite față de cele firești în ultimul trimestru, pacienta se panichează, se prezintă la medic, se constată un fast travel, eu supraviat zi două, se constată că asta e și se externează, nu poate să rămână până naște, care s-a reinternat în travel, care a decurs în parametri fiziologici. Imaginați-vă că era a doua naștere, deci nu era la prima. Acolo durează mai mult, de obicei. S-a internat la ora 8 și a născut la ora 2. Iarăși, până spre sfârșitul travaliului, nu există semne de suferință evidente, conform monitorizării pe sonicheitul care îl avem. E și este la fel de adevărat că de la un moment încolo nu se mai poate face extracția fătului prin secțiune cezariană, din moment ce el este angajat în canalul de naștere. Dar pe fișă scrie pacient necooperant. Asta este altceva. Sunt date în legătură cu momentul nașterii, cu supraveghere. Într-adevăr, probabil sau că... Sau, cu alte cuvinte, mama nu a ajutat la expulzia fătului. Este și asta, este și asta adevărat. Dar astea sunt problemele noastre. Eu nu pot să-i reproșez unui părinte necăjit din cauza pierderii care a avut-o, că soția lui n-a fost cooperantă la naștere. N-am de ce. N-are nicio vină el. Dar este posibil ca pe parcursul nașterii ea să fi fost de vină că fătul s-a născut asfixiat? Cum putem să facem noi asemenea afirmații? Ce dovezi avem? Noi nici nu știm ce are copilul ăsta încă. Iar o parturientă, deci mămica în timpul perioadei de travaliu, se comportă diferit. Pentru că nu este chiar simplu. Nu le putem cere la toate să fie sfinte. Doamne ferește. Și în momentul acela era posibilă o intervenție cezariană? Nu, sunt nicio formă. Dacă punea în pericol mama viața fătului? Nu se poate pune problema așa. Iar o cezariană, deja de pe la vreo 3 ore de la internare, 2 ore, nu se mai punea problema. Copilul s-a angajase. Mă înțelegeți? Deci, tehnic, nu se face treaba. Chiar dacă se descoperă, există alte metode de extragere, a fost și mai forceps, care este și mai traumatizant, de extragere rapidă. În fine, la o suferință existentă, mai adăugăm una și mai... Nu intrăm în amănunte, că... Vă răspund doar atât, din ceea ce știu până în momentul actual, că nașterea a decurs în parametri fiziologici, tehnici. Copilul s-a născut cu asfixie, deci el a avut o suferință. Acum... Scor Apgar 0, presupun că... Nu există Apgar 0 decât la morți. Deci copilul s-a născut viu. Apgar 1, 2, nu știu. Dar el s-a născut viu. Că, apropo, de, că este o... Tatăl copilului spunea la un moment dat că copilul s-a născut mort și noi l-am ținut, nu știu, nu există așa ceva. El a murit aseară, s-a declarat decesul. Și a fost ținut în... A fost reanimat, intubat și așa mai departe. Este sigur posibil ca pe secția de terapie intensivă să fie apărut probleme care nu au putut fi rezolvate cu bebelușul? N-aș zice că secția este dotată.
Copilul oricum s-a născut într-o stare gravă. Și credeți că... Și el a fost urmărit și supravegheat foarte corect. Părinții au mai spus că au încercat să-l transfere în București. E. Și li s-a spus că nu are niciun rost. Nu poți, acolo, este știu. Foarte adevărat. Și nu poți transporta un pacient, în cazul nostru un non-născut, într-o stare foarte gravă, ca să se putea pierde pe drum. Era și mai rău. Deci, colegii mei de la neonatologie au procedat corect. Copilul era în stare gravă, ei aveau ce le trebuie. Deci nu s-a pus problema că dacă se năștea într-o secție supra-dotată într-o clinică universitară, ar fi avut mai multe șanse, nu cred așa. Acum, după ce va fi finalizat raportul de necropsie, în funcție de rezultate și de ce va spune acesta, veți încerca o anchetă internă? Se face întotdeauna în situații de genul ăsta, în care se începe cu o parte pe care încă nu știm foarte bine în legătură cu evoluția acestei sarcini. Și din ceea ce știu eu, nu avem date. Modern, o sarcină se urmărește după anumiți parametri. Pentru că dacă nu le avem, de pildă o ecografie de morfologie fetală la 22-23 de săptămâni, nu mai târziu, nu mai devreme. Dacă nu avem paia, suntem cam legați la ochi în legătură cu niște aspecte esențiale de patologie, malformativă și așa mai departe. Toate analizele, am înțeles de la doamna doctor Măciucă, care le-ar fi spus părinților, că toate analizele, tot ce înseamnă investigații vizuale, da? Făcute fătului, au arătat că acesta este bine. Ce înseamnă investigații vizuale? Înțeles că ecograf și aparatura pe care o aveți sus, pe secție. Deci așa spunea doctorița Măciucă. Asta le-a spus părinților. Da. Să nu exagerăm. Nu au arătat niciun fel de suferință. Deci posibilitățile noastre în această maternitate au o anumită limită. Da? Avem un ecograf modest. Nu este un ecograf de morfologie fetală, care, între altele, vă pot spune că în orașul ăsta este doar unul singur, într-un cabinet privat, undeva, nu spun unde, că nu vreau să fac publicitate nimănui. Deci noi nu avem așa ceva în maternitate. Sunt ecografe de lucru obișnuite. Nu putem pleca de la genunchiul broaște în sus. Dar nu despre asta vorbim. Noi vorbim despre o parturientă care a venit să nască în travaliu și a născut un copil cu o suferință fetală foarte serioasă, care nu s-a mai putut reanima. Iar ce s-a întâmplat cu sarcina asta, până eu v-am spus, a fost neinvestigat. Nu știu, până nu avem un rezultat necropsic, putem face doar presupunem, ceea ce mi se pare... Nu a fost asistată decât de asistente. Nu am avut medic la noi. Medicul a venit, dar de obicei, nașterile care nu pun din punct de vedere tehnic probleme deosebite, sunt asistente de moașe care au facultate. Moașele noastre toate au facultate de moașe. Nu e vorba de o școală, de un liceu sanitar sau de o școală tehnică, ci facultate. Uite, am născut și eu, duminică la 2, noaptea spre luni, și când am venit duminică la 7, m-a pus la niște aparate și a spus că copilul e foarte bine. M-a pus la aparatul ăla și mi-a spus că îi bate inima cum trebuie. După aia m-a urcat la sala de naștere, la 7. Atunci m-a pus tot așa la un aparat și a zis că și acolo e foarte bine copilul. După aia am născut la 2 noapte și mi-a spus că copilul e mort atunci. Cine v-a spus?
moașele alea care era sus acolo. A venit un medic să vă asiste? Nu, n-a venit niciun medic să mă asiste. Ce medic era de gardă, știți? Doamna, cum îi zice, doamna, doctor Amita, nu mai merg. A fost consultat un medic în plăță viință? Nu. Păi cine v-a pus la aparat? A, da, m-a pus asistentă, nu medic. Cine era de gardă? O asistentă m-a pus. Ați mai fost internată înainte de naștere aici? Da, am fost la doamna Măciucă. Doamna doctor Măciucă, am fost atunci și a zis tot așa, că copilul bine, m-a pus la ecograf doamna doctorița Chircoș, mi-a spus și atunci că pierd din lichid, am foarte puțin lichid și mi-a zis că e copilul prea mare, mi-a zis că am fată și am rugat-o, vreau cezariană, doamna doctor. Și mi-a spus că nu pot să naș normal, nu pot să fac cezariană. N-au vrut și doamna Măciucă tot așa am spus, vreau cezariană. N-au vrut nici doamna doctor, n-a vrut niciun doctor ca să facă cezariană. Dumneavoastră ce reproșați medicilor? Ce acuzați? Că e de vină. Nu știu ce mi-a făcut la copil. Când am venit, îi bătea inima asta și după aia, când l-am născut, zice că e mort. Medicii spun că s-a născut viu, dar era cu o afecțiune foarte gravă. Au încercat să-l resusciteze, să-i facă... După o oră, a zis, nu a plâns copilul, n-a făcut nimic. După o oră a zis că e bine. Că nu e într-o stare foarte gravă, dar nu știu de ce. Când a venit, copilul era bine și după aia am auzit că e foarte... Mai aveți copii? Mai am o fată. Pe toată perioada sa, ce v-a spus un medic, dacă fostul are ceva, că ar avea ceva în fost? Nu, da, am fost la, și la ecograf la 3 luni jumate, mi-a zis că e bine. Am fost și la 6 luni jumate, mi-a spus tot așa că e bine. La Porichinic am fost, la ecograf. Și ați adus documente aici? Aveți la dosar? Sau... Nu, am la circă, la noi. De familie. Ce spun că nu au niciun istoric. Că nu ați urmărit sarcina. Cum să nu urmăresc sarcina? Cum să nu urmăresc că la circ am toate toate pastele ce am făcut eu? Și de aici, că am fost la 6 luni jumate la doamna doctoriță Mărculescu am fost. Tot așa, mi-a spus că e foarte bine copil. Și înainte de naștere v-au spus, nu? Da, înainte de naștere tot așa mi-a spus. La două aparate tot așa mi-a spus. Că e foarte bine copilul, că n-are nimic, că poate să iasă normal, că e cu capul cum trebuie și n-a vrut niciun medic să-mi facă operații. De cezariană? Da, de cezariană. N-a vrut niciun medic. Ați vrut să mergeți la București la un moment dat? Da, am vrut să merg cu copilul la București și a zis doamna doctor de copii unde am avut copilul. Nu că am sunat eu și a zis că are tot aceiași aparate. Nu m-au lăsat să merg. Nu știu pentru ce nu m-au lăsat să merg. Seamnă că-i de vină ei. Cu ce nu m-au lăsat să merg. Ce faceți mai departe? Mă duc mai departe. Unde se face lege pentru ei? Nu știu. Eu nu pot sta. Am suferit atât pentru copilul ăsta și cât am suferit și el și eu. Și vreau să merg mai departe, nu pot să-i las așa. Cine era de gardă atunci, în noaptea aia? Adică... Cum vă numiți? Popină Luminiță. Nu, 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 nu